Dragilor, eu sunt Emerit și asta și da, vi se pare neobișnuit că vedeți Toca Boca în loc de Roblox, dar astăzi vreau ca să facem o serie de Toca Boca. Nu doar astăzi și mai multe zile, dar na. Eu am o familie, mă rog, nu e familia mea din viața reală, dar am făcut o familie în Toca Boca și vreau ca să vă arăt și casa și na. Deci, și nu-i terminată foarte bine casa, mai trebuie ca să retușez, da, na. Hai ca să mergem, bun. Deci, asta am vrut ca să fie mama, dar asta că modifică, nu prea îmi place acum. Gata, am ales și aici este camera lor, sper că am făcut prea multe chestii și nu mai aveam unde să fac camera lor și am făcut aici că gen. Da, să ne prefacem că sunt pereți. Asta este bebelușul. Această familie are și un bebeluș. În viața reală n-am o soră bebeluș. Și aș vrea, dar nu am. Nu bine. Hai ca să vă fac un pic turul casei. E foarte dor de iarnă și am făcut iarnă. Pentru că, na, în Toca Boca se poate, dar totuși nu se poate, că e soarele ăsta. Na, ce fac cu el? Na, soare rău. Da, în fine. Aici am făcut așa zăpadă, că gen e iarna, dar nu e iarna. Asta e intrarea, asta e un skateboard cu care să te duci, nu știu. Să cumperi ceva, nu știu. Asta este clopoțelul cu care sun la casă. Ding dong. Aici e cuierul. Ce ai tu nevoie când intri în casă? Mă rog, când intră familia asta în casă. Asta este living room-ul. Mama vine cu noi sus. 2. Să vă arăt acum și 2. Uite, sus sunt bagaje. Aici. Bun. Aici este etajul. Enervează foarte tare. Aia, da, în fine. Aici este etajul. Aici e camera mea. Vezi că să vă arăt și pe mine. Aici e camera mea. Asta sunt eu. Mi-e frig. E iarna aici. Da, nu e iarna. Camera mea. V-am metis aici bucătăria. Să pregătesc ceva de mâncare. Aici sunt mai multe căni, dar că le-am pus una peste alta că nu aveam loc. Aici e baia. Aici e camera surorii mei mai mici. În viața reală nu am. Am numai frate mai mare. Sora mai mică nu am. Dar mi-aș dori. Sincer. Mi-aș dori și îmbrăcăm așa șmecher. Sau așa. Da, așa. Nu pot. Da, nu pot ca spun acolo. Ba da. Aici e balconul care mai mult depozitez. Și hai ca să facem roleplay-ul. M-am trezit. Trebuie ca să mă duc la școală. Trebuie ca să mă și îmbrac. Deci, trebuie ca să fac și ghiozanul. Câte chestii am de făcut. Ba nu, că mă duc cu geantă. Asta. Da. Deci, să mă îmbrac. Mă îmbrac așa. Nu, e prea împăpățunat. Revin când mi aleg haine. Eu gata, mi-am ales, mă duc așa că. Ce are? Să-mi iau asta. Să pun telefon. Sau știu ceva. Nu așa. Trebuie ca să mă duc. Stai ca să mă machiez, am și uitat. Dar trebuie ca să mă duc prima dată la baie. Da, la baie. E pun pe asta aici. Dragă, trebuie ca să și mănânci. Da. Nu vă uitați. Gata. Da, trebuie ca să fac și duș. Am atâtea chestii de făcut. Să fac duș. La. Nu. Așa. Bun. Să mă schimb repede în haine. Să mă pieptă în haine când mai am mult timp. În fine. Așa. Repede. Bun. Stai să spun cutie. Bun. Bun, și să mă
spăl repede pe dinți. Repede. Să fac și skincare-ul. Nu pot ca să mă dau parfum firar, așa. Bun. Nu. Te-ai pregătit pentru școală? Da. Haide, repede. Trebuie să te duc la școală. În clasa 2, în fine. Mamă, dă-mi lunch box-ul meu. Mamă. Ți-am dat bani, ți-am dat bani pe care ca să-ți cumperi. Ok, dar ei? Mi-am pus și ei. Da, bine. Dar unde este ghiozdanul tău? Păi nu e la tine. Da. Haide. Sunt zăpăcită rău. Pune-te acolo. Așa, haide. 1. Ce vrede? Nici măcar n-au mâncat, zice mama. M-am plictisit și eu deja să aștept. Îmi pun acolo. Puneți repede cordeluța, așa. Haide, ia ghiozdanul și hai că să plecăm. Pa! Doamne, de când te aștept, femeie, haide. Da, haide. A lăsat-o pe surioara ei la școală. Dânsa s-a dus la liceu. Haide la dulapurile noastre. Așa. Doamne, mi-am uitat ieri căștile aici. Telefonul care mi-l da. Punem acolo. Nu și căști. Da, aici e dulapul meu. Să-mi pun și eu. Să mă piept, încă nu m-am pieptănat acasă. Da, unde e ghiozdanul tău? Stai. Unde e ghiozdanul tău? Acolo sus. Ca-l tău. Ok, haide. Lasă, că s-a sustat. Repede. Mama, am intrat primele. Bună ziua, copii! Bună ziua! Astăzi o să învățăm despre după oră. O să sunat. Să învățați despre cartea asta. Da. Haide la dulapurile noastre. Da, haide. Și după aceea ce avem oră? Nu, după ce avem ora de mâncat. Ok. Ce zici, să mă schimb de haine? Nu știu, dacă vrei tu. Eu o să mănânc niște marshmallows. Cât de buni sunt. Fă, dă-mi și mie. Da. O să că să arăt ceva. Ia ce mi-am luat. Wow, ce fain. Păcat că n-am și eu, dar ce contează? Da, ce contează. În fine, hai de la cantină. Că deja s-a sunat de mâncare. Da, haide, uite, văd că nu e directoarea, da, în fine. Haide. Unde ne punem? Haide că să ne punem aici, da. Mă duc să iau eu prânzul și pentru tine și pentru mine? Da, te rog. Ce vrei? Fructe, atâta. Ok. Gata, ia-ți porția. Mulțumesc. Miam. Ce bun. Ok, am terminat. Hai că să plecăm. Din încăperea asta, haide la baie, că am nevoie. Ok, vin așa. Ce vrea ca să fiu ca fata aia. Da, o vedem mereu, dar nu mergem la ea, în fine. Haide ca să... am găsit un stick. Na, ce contează. Du-te la baie tu. Ok. Stai. Bun. Gata, am terminat. Ce te colbezi în urmă? M-ai speriat, tu! Efectiv de horbaie. Era
ce contează acum. Scrie în jurnal? Da. Așa. Nu vrei să mai vii să te duci în bancă la masă? Ups. Nu vrei ca să te duci în bancă la... Na. Bă, vezi că este ora să plecăm. Deja de 10 minute este ora asta. Ok, hai că să plecăm. Am ajuns acasă, mamă, ce frig mie. Repede. Hai, ce călduț și bine. Bună, familie! Bună! Gugu! Bună! Bună! Da. Să mă duc un pic pe aici, pe afară, chiar că dacă e frig. Ce caută mergi? În fine. Repede, repede. Să îmi pun lucrurile și să mă schimb și să mă arunc în pat. Ce bine să le nevești și să nu faci nica. Să-mi pun și asta. Nica. O să fac o parte separată cu rutina de noapte. În fine. Cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut și că o să opriți ca să mai fac. Sper că mie îmi place foarte mult jocul ăsta și bye bye!